Salut, eu sunt Vlad, General Partner Sparking Capital și fac parte din juriul competiției Change Engineers, ediția a treia. Tehnologia joacă un rol exponențial în problemele cu care ne confruntăm astăzi, el reflectându-se în timpul în care anumite probleme sau oportunități sunt rezolvate, costul cu care acestea sunt rezolvate, dar și, înseamnă mult mai mic, dar și rezolvarea unor probleme care altfel ar fi greu de rezolvat fără intermediul tehnologiei. Ca exemplu, costul realizării sau dezvoltării unui ADN uman a scăzut de la câteva milioane cu 10 sau 15 ani în urmă la câteva mii de dolari și asta se datorează tehnologiei. Mă implic ca membru al juriului și în ediția a treia pentru că vreau să fiu conectat la mediul antreprenorial, la inovațiile pe care startup-urile le aduc și să contribui prin asta la selecția unor startup-uri care au potențial de a aduce o schimbare în viața noastră tuturor. Încurajez fondatorii de startup-uri de tech sau care au o soluție tehnologică să participe la genul ăsta de evenimente pentru că au posibilitatea de a-și expune ideea, startup-ul, către juriu, dar nu numai către juriu, cât și către o comunitate de inovatori, fondatori, ca și cea din care el face parte, au posibilitatea de a avea feedback, au posibilitatea de a obține finanțare, au posibilitatea de a câștiga premii. Aștept de la participanți ca să expună idei inovatoare sau soluții inovatoare în rezolvarea unor probleme sau oportunități cu care ne confruntăm și îi va ajuta să câștige, de fapt, calitatea soluțiilor sau ideilor sau produselor, serviciilor pe care le au, precum și calitatea echipei de fondatori. Astea sunt, de fapt, criteriile principale pentru ca cineva să poată să fie câștigător al competiției.